Vrei, nu vrei, un cuvânt cheie, dacă este să fur un cuvânt de la tine acestei zile de 1 aprilie, este farsă. Vrem noi sau nu vrem, iată că deșteptarea s-a gândit o întreaga echipă să vină cu niște sfaturi. Îți plac? Bine, nu îți plac? Tot e bine, pentru că de 1 aprilie nu se supără nimeni. Al cel care se supără îi se taie nasul. Cel puțin noi o să încercăm să... Și? Nu știi povestea. Nu știu. Ce nedocumentată ești. Nasul și ureche. Vai de ți se taie nasul. Cel puțin noi o să încercăm să vă îmbogățim imaginația. Dacă cumva v-ați trezit și nu știți ce farsă o să faceți astăzi, noi vă dăm sfat. Ia fiți atenți aici. Astăzi este 1 aprilie, ziua în care se fac farse. Și pentru că ai întreaga zi la dispoziție, Deșteptarea îți recomandă câteva farse de făcut. într-un loc unde merg mulți oameni, puteți încerca în doi să trageți un fir imaginabil. Să vedeți reacția oamenilor. Lasă o bancnotă sau un telefon mobil jos într-un loc aglomerat și observă reacția oamenilor. Lipește cu un scoci incolor capacul sau colacul de la WC și urmărește reacția omului care se grăbește să ajungă la baie. Servește-l pe cineva cu ceai sau cafea și schimbă-i zahărul cu sarea. Acum urmează o farsă pe care poți să o faci unui prieten noaptea. Bună seara! Biroul Bunelor Intenții vă urează vise plăcute. Bună seara! Te rog să nu te enervezi, ăsta e prietenul tău, Sergiu. Felicitări! Azi 1 aprilie. Așa? Nu, așa. Nu, așa Dar nu așa au fost. E bun? Dar cum, Vlad, așa să fie bine? Normal? Nu? Vine tu în locul nostru. Da, așa? Eu vă urez un 1 aprilie vesel.